Cu un neverosimil 2-0 câștigat la Timișoara Poli în fața lui Atletico Madrid pe 19 septembrie 1990 în turul întâi al Cupei UEFA, alvioleții se calificau peste două săptămâni după un 0-1 în capitala Spaniei. Vă spun sincer că nu mă gândeam să ne calificăm. Singurul jucător care poate că e și în glumă, dar și așa, care am trezărit că am putea să le facem o figură lui Atletico, a fost Vlaicu. Unul din cei mai în formă jucători la acea oră era Titi Varga. Ce ați simțit atunci când s-a accidentat la mijlocul primei reprize? Nu-mi venea să cred că va părăsi terenul și că vom juca fără el. Atunci l-am tras pe Andreaș de la Libero și l-am trecut pe Crăciun. Andreea și-a trecut fundaș dreapta în locul lui Varga și Ionuț la marcaș. Și pot să spun că Ionuț a făcut meciurile vieții lui și aici la Timișoara și la Madrid. N-am intrat de la început pentru că am avut o perioadă de accidentare și Nea Costică a considerat că forma mai bună e cu Varga din... Fericire pentru mine. Am avut șansa să intru și să fac un joc bun. Dar jocul bun la meu a fost la Atletico. Care a fost adversarul tău direct? Rodax a jucat vârf. Austriacul. Austriacul Rodax. A dus în sezonul competițional la Atletico. Era pe vremea aceea gheată de argint. Din ce? Argint. Noi eram ghete de Timișoara. Partida de la Madrid ți-a dus o titulatura de eroul de pe Vicente Calderon. Sunt o parte modestea, am avut o contribuție mare. S-a dictat penalti pe acel final de primă repriză de la Timișoara. Ce ai simțit? Normal trebuia să bată lovitura de la 11 metri Titi Varga. El fiind accidentat și scos de pe teren, eu mi-am asumat singurul răspunderea. Bineînțeles, înainte de meci, Nea Costică Rădulescu ne-a zis care să batem, deci era Titi Varga, eu al doilea. Pe moment nu m-am gândit la nimic și eram sigur că îmi scriu. M-am uitat la portar, portarul s-a făcut că pleacă în dreapta lui, după aia l-am văzut că a plecat dinainte și am dat-o lejer lângă el. Era o centrare după partea dreaptă de la Vlaicu, am apărut pe colțul lung, o lovitură de cap și s-a făcut 2-0. Era o atmosferă și văd că se menține și acum în cadrul jucătorilor o atmosferă bună, o atmosferă de performanță, o atmosferă propice rezultatelor. Eram o familie, să-i spunem așa, o echipă unită. Au existat presiuni asupra echipei înaintea meciului? Nu știu dacă la jucători, dar la mine a fost. A fost, mi-au promis ceva, așa, nici nu vreau să pomenesc pentru că e... Să nu munciți o viață. Așa, și... Cu toate că, să știți, pe președintele Iesugil îl simpatizam și l-am apreciat că un om de fotbal, dar prin Viscreanu, care mi-a fost jucător la Bacău, să-mi transmită că vor să rezolve ceva deosebit, nu mai se lasă să meargă mai departe, să calice, că-i păcat, zice, că ei au mai mari șanse decât noi. Zic, așa ceva nu pot să fac, așa ceva nu pot să fac. Am ajuns aici cu echipa asta, ne jucăm șansa. El a avut presimțire că nu va fi ușor cu noi. Pentru că a văzut echipa cum a jucat la Timișoara. Adversarul meu direct a fost Manolo, care era și în echipa națională la el. Era mijlocașul dreapta. La meciul de aici, la Timișoara, nu prea am avut așa mari probleme. Deci aici am jucat destul de bine. Acolo am avut probleme toată echipa, când ne-au dominat din minutul 1 până în minutul 93. Noi am fost cu soțiile acolo în acea deplasare, iar autocarul soțiilor și a suporterilor a fost part imediat după meci. Noi, practic, am jucat într-o formulă de două linii de apărare. Practic, 5 fundași și încă 5 fundași în fața noastră, practic 10 fundași am fost. Am încercat să apărăm acest rezultat pentru că știam că ei vor încerca să pătrundă mai mult pe centru, nu pe lateral, având în futre un jucător de geniu care putea să scoată din joc 2-3 adversari fără niciun fel de probleme. Mi-aduc aminte la acel meci
Neagostică nu l-a băgat pe Rozenblum, care era vârful nostru de lance, să-i spun așa. Și eu eram jucătorul cel mai avansat, jucând la vreo 30 de metri de poarta noastră. Prima oară, mi-aduc aminte că am jucat în nocturnă un meci, eram puțin, nu prea eram obișnuiți. La primul meci aici la Timișoara, când să intrăm pe gazon, în tunel, au început să urle efectiv jucătorii lui Atletico. Pe ei, pe ei, nu știu, ne uitam așa puțin speriați. Dar când am intrat pe teren am văzut că nu aveau mai mult de două picioare. Noaptea ne-a pus Neacostică să păzim, să nu vină, eu știu, să ne corupă femei. Am stat până la 4-5 dimineața în hotelul Esos Gil, a venit cu muzică, a fost frumos, atmosfera deosebită. Când am intrat pe stadion, strigau Ceaușescu, România, Ceaușescu, atmosfera incendiară a fost. Aveau stadionul supraetajat și aruncau cu saci de confeti, așa, în aer și picau la el alții. Deci, după gât, prin cap, aia m-a surprins foarte, așa, un spectacol deosebit a fost. Eu am calificat în cei doi ani premergătorii cupelor europene, cam 30 și ceva de meci am jucat pe fiecare sezon și n-am apucat să joc. Poate a fost neșansă, venind în anul cu Atletico Jipa. Oricum a fost un portar mai experimentat decât mine. Nu mi-e rușine că am fost rezervă. Erai foarte tânăr atunci. Sigur, și eram bucuros și mândru că fac parte din colectivul care... O câți ani aveai? 19 ani. Mai erau vreo câteva minute și Neacostică zice, hai intră să tragem de timp. Dar m-am dus la arbitru de margine, trebuia să vină cineva cu mine să mă introducă, să scrie pe foaie, mă rog. Și zic, Neacostică, haideți cu mine. Ce? Păi îi spune că intre, deci nu mai avea curaj nici să iasă de sub bancă. Când trebuia să debutez și eu în cupele europene, bine, până la urmă am debutat la meciul cu Sporting, dar puteam să debutez mai repede.